Așa câtă salamere. Ce-ai mă că faci aici cu ei? Ce de ăla dacă dai 100 de euro să nu-ți ia rău șef? ce de ăla de acolo? Ce-ai făcut aici cu mine? Câți bani îmi dai? Îți dau pe datorie, dau, Sergiu ăla de acolo că dau. Hai mai bagă una. Nu mai bag. Bagă una ca Valeriu, așa. Ia uite. Așa, frate, că te dau pe Pro TV. Care se aude muzica? Și du-te direct la dracu! Termina frate cu... Termina măi omule mă, lasă-mă în pace mă. Pleacă mă cu camerele astea de aici mă. Băi băiete, sunt tu ești domnul Iernet? Bă du-te mă băiete de aici mă. Ia uite. Ca tine nevastă mă. Și du-te direct la tatu. Nu de nervii la încercare. Iar acceleratul. Și du-te direct la tatu. Frate de cazul. Ai un loc. Hai te ajunge frate, cât mă trage acolo? Bagă una ca Valeriu și te las. Nu. De ce să-ți bagi un joc de mine să mă pui acolo pe pick-up-ul ăla? Să mă vadă o lume întreagă? Te bag pe YouTube, frate. Să râdă femeia de mine să zic că ăsta, acea bărbat prost am eu? Să fugă femeia în lume, ai?